ați revenit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vom trece ultimul nivel de la babă. Și în următorul episod vom trece acesta cu tarantula în catalog, dar acum vom trece acesta. Am încercat și eu să strâng niște bănuți și 8 stele pentru a mă ajuta. Nu uitați de un like, subscribe și să apăsați pe clopoțel și neapărat să vă abonați. Stai, ce zici aici? Stă un pic mai tare. Așa, zice că a venit un pachet și tot așa. Mai întâi ce ziceți? Că avem nevoie de mănușile, nu prea știu unde să le găsesc. În fine, cred că o să cumpăr. Stai, pe bune, voi cumpăra o pereche de mănuși ca să nu mai mă sâcăi atât. Și acum mergem la vânătoare de stup. Uite, acolo veți găsi un stup. Deci putem lua scară, uite așa. Și să o punem așa. Ops. Și acum luăm stupul. Perfect. Acum noi putem coborî. Stai. Bă, nu mai merge să iau scara? A, bun. M-a speriat, Așa, ca să am ce să mă urc până sus. Nu, că vine baba. Vine baba. Bă, nu mai mă pot urca sus. Stai, e imposibil să mă pot urca sus. Adi, mergi, ok, mergi. Până la urmă, trebuie să mai luăm ceva. Ne trebuie, cum se cheamă? Pentru că nu știu unde să mă duc, o să ne trebuiască una de... Stai. Pentru farsă ne trebuie neapărat una de... ori scociu, ori asta, dar eu o să o iau pe asta. Ok, dar ne mai trebuie și un scoci. Habar n-am unde să îl găsesc, așa că voi căuta. Ce mă enervează camerele astea. Poate e aici un scoci. Pe bune. Of, babeto. Adică profă de mate agilită. Care ești? Nu ești în stare să ascunzi și tu ceva la vedere? Baia ei, mamă, ce urâtă e. Ce urâtă e. Bă, poate mă prinde baba asta, că e rup capul. Să deschid geamul în caz de ce. Oh, nu! Bă! Unde a pus scociul ăsta? Că altfel nu pot face nimic, guys, fără scoci. Că scociul e cel mai important. Stai, poate găsesc aici scoci. Și se pare că nu avem noroc. Stai, poate în camera asta scociul. Asta e camera de muzică. Nu știu, poate aici. Pe bune. Poate mă prinde asta. Da, cred că mă va prinde. Ba nu, e jos. Stai puțin, guys. Nu uitați de un like și am găsit și scociul. În timp ce ea va urca sus, eu voi putea face farsa. Te rog, nu veni jos. În sfârșit. Mai întâi trebuie să luăm asta.
Deci, nu uitați, scociul este pe masă, unde vedeți lanterna aia cu baterie. Apoi trebuie să băgăm stupul. Și nu uitați de scoci, ca ea să ne cunoască. Și să-i facem încă o farsă babetei. Trebuie să sun la ușă, că altfel ea nu mă poate... Te sun la ușă. Nu uitați, guys, de un like. Și... Bă! Am uitat unde sunt. Te rog, sari. Mulțumesc. Te rog, nu pleca. Babetă, vino după mine, please, vino după mine. Mulțumesc. Și acum. Bă, da, vino. Și... Opa. Uitați-o. Ușor, turbatul. Doamne. Așa, și ne-am răzbunat cu brio pe profa de mate. Mamă, dar hai să merg cu viteza ei. Adică așa. Mergi cu viteza babetei eu. Poc. Oare ce cheie este? Cheia verde stai, dar nu era sus. Wow. Uitați-o. Uitați-mă pe mine, sunt la ușă, mă vedeți? Iată, profă de mate. Încă o față reușită, guys. Nu publicitate. Nu gândi să bage publicitate, că ce să gândesc? Bagă-mă publicitate, că fac bani. Și uite că chiar așa a fost. Bine, guys, nu uitați de un like, un share și subscribe. Și neapărat să vă abonați.